Însuți binecuvintează pâinirea acestea, grâul, vinul și untul de lemn. Și le înmulțește pe dânsele în țara, Sfântă Mănăstirea aceasta, în țara aceasta și în toată lumea ta, și pe credincioșii care vor gusta din trânzile sfințește. Că Tu ești Cel ce binecuvintești și sfințești toate, Hristoase, Dumnezeu nostru, de slavă înălțăm. Împreună și Părintelui Tău, Celui fără de început și prea Sfântul și Bun de viață, păcătorul Tău, acum și pururea și în vecii vecilor.